Ia să vedem acum cine mănâncă mânuțele. Călinuț mănâncă mânuțele? Călinuț mănâncă mânuțele și este băloșit tot. Tot. Uite ce-i la gurița ta. Happy Dino. Happy Dino. Happy Dino băloșel. Și ăsta, mă, Călinuțule. Și te uiți tu la el așa. Mai să fie ce ne uităm. Oh. Atenție, atenție, da. Suntem filmați. Suntem filmați. Da. Da. Da, băloșel. Da, băloșel. Călinuț frumosel. Călinuț frumosel. Călinuț frumosel. Aoleu, ți-i la gurița ta. Aoleu, ți-i la gurița ta. Papă, toată mânuța. Toată mânuța. Da.